Bine ați venit la un nou episod cu jocul Paper.io. Deci jocul acesta, intrați pe Google Play și îl instalați, că este un joc foarte frumos și ușor de jucat. Vi-l recomand, este foarte bun jocul. Best score eu am 13,21%. Începem să jucăm. Și tu trebuie să iei cât mai mult teritoriu, câștigi și mai mult. Așa, da. Păcat că m-a tăiat. Ha. Am vrut să te aștept. Și cât mai mult teritoriu, cât mai frumos, cât mai câștigi mai mult. Acum am luat un teritoriu mare. Nu prea mare, dar salariu mai mare, e al treilea pe joc. I-am luat și ăla. Să nu mă tai. Oh, m-a tăiat. Și a rămas el, cred că primul e regele. Să pot să-l tai? L-am tăiat! Să nu mă taie cineva pe mine, că vreau să iau tot teritoriul ăsta care l-am făcut. Să dea Dumnezeu să nu mă taie nimeni, să dea Dumnezeu. M-a tăiat ăsta cu roz, fratele meu. Și eram lângă asta. Păcat. L-am tăiat pe ăsta cu roz. M-a tăiat el mai devreme și l-am tăiat și eu. Așa, ăsta cu mov aș vrea să-l tai. Lași ochii în pământ, iar tăcerea ta îmi spune mai mult decât un cuvânt. Și mă îndrept spre ușă, să mă uit pe vizor. Tu îți cauți cheia rătăcită când sunt că eu. Și ăsta a fost tot episodul, să nu uitați să dați un like, un subscribe și să vă abonați la canal. La revedere!